Dumnezeu. How many of us in this place are in the ministry? Câți de aici sunt în slujire? Au slujire, pastor, evanghelist sau altceva în biserică? Okay, thank you. Mulțumesc. Now I would imagine you're probably a busy person. Îmi imaginez că probabil ești un om ocupat. If you are a pastor Dacă ești and pastor you're running a church, și ai o biserică, lots of people think that they own you. mulți oameni cred că te au pe tine. And if you're a good pastor, Și dacă ești un pastor bun, you will love people. iubești oamenii. I know we all love people. Știu că în general toți iubim But oamenii. a pastor has a particular gift in loving people. Dar un pastor are o inimă specială pentru oamenii ăștia. And when we get busy, Și când ne preocupăm, time goes past so quickly. timpul fuge. And we need to build some margins into our lives. Și avem nevoie să punem o margine, o balustradă în viața noastră. See, I've got a book in front of me here. Am o carte în fața mea aici. It's called the Bible. Se numește Biblia. It's in English. E în engleză. And if I hold it up to you, Și dacă ți-o arăt there are așa, 4 columns of text. 4 coloane. But at the edge of it, there are margins. Dar vezi aici o margine albă în jur care And încadrează. every book you read will have margins. Să vezi că toate cărțile spre uniunea noastră pe care le citești au margini. If the book had no margins, you would not read it. Pentru că dacă n-ar avea margine, n-ai citi-o. In fact, you would put it down and say, there's something wrong with this book. What is it? Dacă ai avea o carte fără margine, asta te uitai și ce faci? Your eyes would be too busy. Pentru că ochii te-ar fi preocupați, You prea see, preocupați. the margins, Marginile, that's where God speaks to you. acolo îți vorbește Dumnezeu. When you hear the word of God, Când auzi cuvântul lui Dumnezeu, the text never changes. textul nu se schimbă. But some people write things in the Dar unii margins. oameni măzgălesc pe margine. And that's where God interacts with you. Acolo interacționează Dumnezeu cu tine. In the margins of your life. În marginea vieții tale. When God created the world, He said it was good. Când Dumnezeu a creat lumea, a spus este un lucru bun. When He created man and woman, He said it was very good. Când a creat bărbatul și femeia, a spus asta e lucru foarte But bun. after 6 days, He stopped. Dar după 6 zile s-a oprit. And on the 7th day, Și a 7-a zi, He didn't call it good, nu a mai zis e bine. He called it holy. I-a spus asta e sfântă. He set it apart. A pus-o deoparte. Not for Him. Nu pentru el. God did not need a Sabbath. Dumnezeu nu avea nevoie de sabat. You and I need a Sabbath. Tu și cu mine aveam nevoie And de the sabat. Sabbath was created not so that God could meet with us, but so that we could meet with Him. Sabatul n-a fost creat ca Dumnezeu să poată să aibă timp pentru noi, ci noi să putem să avem timp pentru El. That's why God stopped from His creating De aceea Dumnezeu s-a oprit din creație and He waited for us to meet with Him. și ne-a așteptat pe noi să ne întâlnim cu El. Because He speaks to us in the margins of our lives. El ne vorbește la marginea vieții Let me say noastre. this to you this evening. Să spun ceva. If you are too busy, Dacă ești prea ocupat, you will not hear God speaking to you. nu vei auzi vocea lui Because Dumnezeu. He chooses not to speak in the busyness, He speaks in the margin. Pentru că El alege să nu vorbească în mijlocul preocupărilor, ci pe So if you margine. say, I haven't heard God recently, Dacă tu îmi spui, în ultima vreme n-am prea auzit de la Dumnezeu, it may not be that God isn't speaking, it may be that you are not listening. s-ar putea ca nu Dumnezeu să nu vorbească, ci tu n-ai ascultat. So in this passage that we read, Și în versetele astea pe care le-am citit, it describes the woman as a notable woman. este descrisă această femeie ca o femeie de vază, And she lived at a crossroads. care trăia undeva la o intersecție. And when Elisha came to her house, Și când Elisei trecea pe lângă casă, he always stopped there. se oprea acolo. So she said to her husband, Și femeia asta a spus soțului ei, I want us to build on some margins onto our house vreau pe marginea, la marginea casei noastre, so that we can create a space să creăm un spațiu where the man of God can stop
and wait at our house. Unde omul lui Dumnezeu să poată să se oprească și să obosească în casa I noastră. enjoy him every time he comes past. I enjoy the word of God. Vezi, noi ne bucurăm de cuvântul lui Dumnezeu de fiecare când omul ăsta trece pe la noi. But I want to create a space. Dar vreau să creez un spațiu. And we'll put it in a bed, and a lamp, and a chair, and a table. Pune o masă, un scaun, un pat. So that he will have everything he needs Ca and el not have to go home. aibă tot ce trebuie să îndească să plece acasă. So she creates some space A creat acest spațiu femeia. physically on her house. Fizic, lângă casa ei. And the reason for that was so the man of God would stop longer. Ca motivul lui Dumnezeu, ca motivul era să facă în așa fel ca omul Dumnezeu să oprească mai mult timp acolo. And if you and I create space in our lives, God will stop for longer. Dacă tu și cu mine vom crea aceste spații în viețile noastre, Dumnezeu va sta mai mult timp cu noi. She is an amazing woman. În Biblia, femeia asta este And uimitoare. Elisha is so impressed with her kindness. Elisei e așa de impresionat de bunătatea ei. He calls her in one day O cheamă la un moment dat and says to her, "You have been such a blessing to me. și spune, așa de mare binecuvântare ai fost I pentru want noi. to do something for you. Vreau What can I și eu do?" să fac ceva. Ce pot să fac? But she says, "I have everything I could ever need. I'm blessed." Ea spune, am totul, sunt binecuvântată, mulțumesc. But Gehazi comes up to Elisha and says she doesn't have any children. Dar vine Gehazi și spune lui Elisei, știi că n-are fiu. So he calls the woman in Elisei o cheamă încă o dată pe femeie and says to her, "God says you're going to have a son, a child." și spune, Dumnezeu vorbește, îți spune, vei avea un copil, un But fiu. she rises up and says, "Don't you mess with me, man of Și God." ea se ridică și are o altă atitudine, spune, nu mă amăgi. She was calm right up until that moment. Era foarte calmă până în momentul ăla. Because you see, in the culture where she lived, it was a disgrace to not have a child. Pentru că vezi, în cultura unde ea trăia, era rușinos să nu ai copii. Not to God, but to the culture. Nu către Dumnezeu, ci And cultura so she era has așa. cried and cried and cried for year after year after year, "Lord, give me a Și child." ea a plâns probabil an după an după an, Doamne, dă-mi un copil, Doamne, dă-mi un copil. But she got to the place where she said, "I'm settling this today. După care a ajuns la un loc și a zis, gata, God is not going to give me a child, and I'm praising him and I'm happy." Dumnezeu nu-mi dă un copil, îl laud, sunt fericită. And everything's going well until the man of God comes in Și totul merge bine până vine omul lui and Dumnezeu. says, "You're going to have a Și child." spune, vei avea un She said, copil. "Don't you mess with me." Și a zis, nu face lucrul My ăsta. emotions have been Emoțiile mele au wrong. fost tulburate puternic. But she gets pregnant. Totuși, rămâne însărcinată. She has a baby boy. Are un băiat. And the baby grows into a lovely young child. Copilul crește. We've just read the story. Tocmai am citit. One day he goes out into the field. Într-o zi merge la câmp Oh, cu he tatăl says, său. my head is so Capul meu, sore." capul meu. He runs to his father. Fuge la taică "But să Dad, my head is so Tată, sore." mă doare capul. The father said to a servant, "Take him to his mother." Tatăl spune unui slujitor, ia-l și du la She maică sits sa. down on a seat and he gets on her knee, Ea stă jos și copilul vine în brațele where ei, he has been for many, many times. unde de multe ori ar fi fost el. But he takes his last breath Dar acolo și dă ultima suflare. and he dies on her knee. Și moare pe genunchii ei. Can you imagine how she felt? Poți să-ți imaginezi cum s-a simțit femeia asta? The Bible doesn't give an indication here of her emotion until she gets to Gehazi. Biblia nu dă nicio indicație a emoției până când nu ajunge la Elisei. She goes to her husband and says, "I need a donkey. Spune că merge la bărbatul ei și spune, am I'm nevoie de o going to măgăriță. see the man of God." Mă voi duce la omul lui He Dumnezeu. says to her, "What's the problem? Is there something wrong?" Bărbatul spune, dar care e problema? She says, "All is well." Și ea spune, nicio problemă, e She bine. is a notable woman. E o femeie onorabilă. Her testimony is, Mărturia ei, all is well. totul este bine. So she goes to Elisha. Merge la Elisei, Elisha sees her, Elisei o vede and he sends Gehazi și îl trimite pe Gehazi and says, "She's in distress. Find out what it is. spune, vezi că văd stres foarte Is she puternic. sick? Is the boy sick? Is E o the dad problemă, sick?" e tatăl copilului bolnav, e copilul, cine?
And again, her testimony is, Din nou mărturia ei este: all is well. totul este bine. She's an amazing woman. E o femeie She uimitoare. did not sin in what she said. Nu a păcătuit în ce a zis. What an incredible, notable woman. Ce femeie uimitoare. But what I want to share with you tonight Și vreau să împărtășesc cu voi is seara really asta. what happens from that moment on. Este ce se întâmplă din acel moment. Doug shared a word from the front Doug a dat acest cuvânt de aici din față. you responded to. Și fratele acolo a răspuns. And the word really was a crossroads word Cuvântul a fost despre o intersecție about somebody who was almost at the point of giving up their ministry. despre cineva care era pe punctul de a aproape a renunța la slujire. Thank God, our brother, you were very honest. Mulțumim Dumnezeu că ai fost sincer. But I want to tell you that there are more in that room here that feel that way. Dar vreau să-ți spun că sunt mai mulți aici în sală care se simt așa. And it's got nothing to do with the devil. Și n-are nimic de a face cu atac din partea diavolului. Listen to me. Te rog, ascultă-mă. It's got nothing to Nu are do with nimic the de a devil. face cu diavolul. God brings us into a place Dumnezeu ne aduce într-un loc when He calls us unde ne-a chemat, and He anoints us unde ne unge and He's leading us day by day. și ne conduce zi de zi. And all of you in this place, Și toți voi de aici you have surrendered. We had a word earlier on. We have surrendered to His will. ne-am dat acestei voi a Lui, ne-am predat în fața And voii Lui. sometimes in the modern church, Și câteodată în biserica asta we modernă think that when we surrender to His will, ne gândim că dacă noi ne predăm voii Lui, that everything will go well from that moment on. totul va merge bine din momentul ăla. And you and I, all we know that sometimes bad things happen. Totuși, tu și cu mine știm foarte bine lucruri rele se întâmplă. It can cause us Și poate să ne cauzeze to descend să coborâm and think that we have been abandoned by God. în mintea noastră și să începem să gândim am fost abandonați. Elisha Elisei was God's man. era omul lui Dumnezeu. He was one of the greatest prophets that had ever lived. Unul din cei mai mari profeți care au trăit vreodată. His last prayer before Elijah went up was that he would have double his blessing. Ultima rugăciune, atunci când l-a văzut pe Ilie mergând la cer, a zis de 2 ori. And God proved to him immediately when he divided the Jordan Și with Dumnezeu Elijah's a flood. demonstrat acea îndoită putere când a luat și a împărțit Iordan în două. God chose him and put his hand on him. Dumnezeu l-a ales pe Elisei și a pus mâna peste And Elisei. this woman, this Shunammite woman, Și această femeie sunamită created a place for him on her house. a creat loc pentru omul lui Dumnezeu în casa ei. For him, it was a resting place. Pentru el acel loc era un loc de odihnă. In his mind, it would always be a resting În place. mintea lui întotdeauna va fi un loc de odihnă. But in God's mind, there was more business to be done in that room. Dar în mintea lui Dumnezeu erau lucruri mai înalte care trebuia să se întâmple în So camera the aia. woman comes on a donkey to Elisha. Femeia vine pe acel măgar la Elisei. And she doesn't say anything to Nu Gehazi. spune nimic lui Gehazi. But she's obviously distressed. Dar evident este sub mare stres. And Elisha's looking at her. Și Elisei se uită la ea. And a crisis is about to come into his ministry. Și o criză este gata să vină peste slujirea lui. Can you imagine Elisha having a crisis? Poți să-ți imaginezi un profet ca Elisei trecând printr-o Look criză? what it says in verse Uite 27. ce spune în 27. Gehazi wanted to push her away, Gehazi a vrut să o dea la o parte. but the man of God said, let her alone. Dar omul lui Dumnezeu a spus, las-o. Her soul is in deep distress, Este tare amărâtă. and the Lord has hidden it. Și Domnul mi-a ascuns. He's not told me why. Nu mi-a spus de ce. And this is the first time in Elisha's life Este prima dată în viața lui Elisei that God has kept a secret. când Dumnezeu a ținut un secret față de el. See, what was Elisha's job? Care era jobul lui Elisei? Care era He slujba was lui? a prophet, Era profet. or a seer sometimes. Un clar văzător câteodată. His job was to take the hidden things of God Lucrul lui era să ia lucrurile ascunse ale lui Dumnezeu and reveal them to men and women. și să le arate oamenilor.
So out of his lips he says this. De pe buzele lui pleacă următoarele cuvinte. The woman is in distress. Femeia asta este sub mare stres. And the Lord has hidden it from me. Și Domnul mi-a ascuns mie lucrul ăsta. He's not allowed to do that, is he? Doamne, dacă ai voie să mi ascunzi mie? He's hidden it from me. Mi-a ascuns mie. I am the one in the whole nation Eu sunt acel unul din toată națiunea asta. whose job is to A cărui reveal slujbă hidden este things. să arate lucrurile. And so a crisis O criză has entered the room. a venit în camera. And he says, Gehazi, go and put my staff. Zice Gehazi, ia toiagul. But she grabs his feet. Dar femeia se aruncă la picioarele lui și Says, prinde. man of God, you are going with me. Om al lui Dumnezeu, vii cu mine. Here's what she says. Uite ce spune. Did I ask you? Ți-am spus, ți-am cerut eu fiul. What was the answer? Care a fost răspunsul? No. Nu. Did I ask you, Mr. Man of God? Did I ask you for a son? Domnule slujitor al lui Dumnezeu, ți-am cerut eu fiul. Answer me this moment, now, Zi, here. acum. She's a strong, notable woman. Era o femeie puternică. Elisha doesn't answer her. Elisei nu poate să-i răspundă. I'm not surprised. Și nu sunt I think surprins. she would have whacked him. Cred că i-ar fi tras una. Did I ask you for a son? Ți-am cerut eu fiul. So, in Elisha's mind, În mintea lui Elisei and in the woman's mind, și în mintea femeii, this is no longer a boy. nu mai e despre copil. Now stay with me here. Rămâi cu mine. This is Elisha's ministry. E despre slujirea lui Elisei. The boy did not exist Copilul n-ar fi existat until Elisha prophesied him. până când Elisei n-a profețit. So this boy Așa că acest copil is a demonstration of the effectiveness demonstrație of a the ministry slujirii of Elisha. lui Elisei. Do you hear what I'm saying? Auzi ce zic? This is his ministry. Asta este slujirea lui. And he's just found out Și tocmai a aflat el that his ministry că is slujirea dead. lui a murit. You see, he's got nowhere to go from this. N-are cum să evite lucrul ăsta. The child is dead. Copilul e mort. If he organizes a funeral, Dacă organizează o mormântare, nobody in the country is going to come to him again. nimeni din țară nu mai vine la el. Who's going to come to him? Cine să vină la el? Who's going to want the prophecy from Cine să vrea o that man? profeție de la acest om? Hey, don't prophesy. I don't want any children for you speaking. Știi ceva? Nu vreau să profețești, dar If I'm copii going to clar have nu to vreau. arrange a funeral at the same time, just Că keep dacă în away. același timp mă pregătesc pentru o mormântare, mai bine taci din gură. So his ministry Slujirea lui is in crisis. este într-o criză. And so he goes with her Merge cu ea. back to Shunem. Înapoi. And she's put the boy up in his room. Ea a pus copilul în camera lui Elisei. The room that was set aside for God to speak. Acea cameră pusă deoparte ca Dumnezeu să vorbească. The room that was her marginal place. Acea cameră era locul de pe margine. The dead child Copilul mort is in the room. e în cameră. And so Elisha goes into the room. Elisei intră în cameră. The Bible says he closes the door on Biblia the two spune of că them. închide ușa și rămân numai ei doi. And he sees his ministry Și vede dead on slujirea the lui bed. moartă pe pat. Now I wanted to speak to you this evening Vreau să vorbesc cu tine în seara because asta. I believe that word that Doug brought was for more than one. Eu cred că acel cuvânt pe care l-a pus Have Dan there e mai been mult pentru times unul. when it's looked like your ministry De was câte about ori to die? ai văzut tu slujirea ta moartă în fața ta? It's just not working, God. Nu funcționează, Doamne! Nobody's supporting it, God. Nimeni nu mă mai susține! The people don't recognize it, God. Oamenii nu mai recunosc slujirea! I've tried everything, Am încercat totul! and for a while it was good. Că am crezut pentru o vreme că e bine! But now it's only me Dar acum sunt eu and my dead și ministry slujirea mea moartă in a room on the top of the house într-o cameră la marginea casei, that was built for me. care a fost clădită pentru mine. So look at what he does. Uite ce face. The Bible says he climbs up on the bed Biblia spune că se urcă în pat. and he lies on the boy, Se întinde peste copil. eyes to eyes, Ochi în ochi. nose, mouth,
nasul. So the boy had a good sized head. Și asta înseamnă copilul era destul de mare. And he prayed for that boy. Și s-a rugat pentru copil. And I want you to notice something. Vreau să urmărești ceva. Verse 34. 34 At the versetul. end of the verse. La finalul versetului. What does it say in your Bible? Ce spune în Biblia ta? The flesh of the child became warm. Spune trupul copilului, carnea God copilului s-a gave me this încălzit. passage several years ago. Dumnezeu mi-a dat scriptura asta acum câțiva ani. Când eu treceam într-o vreme a slujirii mele, When it was looking era like ca și cum it was going this direction. era în direcția asta. And I would have said to you, this is the, I know it's going this way. Știu că merge în direcția asta. I even had, my wife and I had a man of God who had a recognized prophetic Chiar ministry. și eu și soția mea am mers la un om care era profet recunoscut. And he called us out of the congregation Și eram acolo la o conferință, ne-a chemat în față and prophesied over us. și ne-a profețit peste noi. I'm not saying he was wrong, Nu spun că a greșit. Nu. but I interpreted it in a very specific Eu am way. interpretat profeția foarte, foarte specific. I made A equal 1, B equal 2, Am zis C așa, A equal egal 3. cu 1, B egal cu 2, C egal cu 3. And I would have said, oh yeah. And then the door closed on me. După care s-a închis ușa. Not closed, it was slammed. Nu s-a închis, s-a trântit ușa. And I had no word from the Lord. Și n-am mai avut niciun cuvânt de la Dumnezeu. I thought I had, Credeam că am avut, but the door shut in my dar mi face. s-a închis ușa în nas. And so for several months, Câteva luni I was seeking God again. căutam din nou și nou pe Dumnezeu. Listen to me. Te rog, ascultă-mă. The devil was not present. Diavolul nu era implicat, nu era prezent. I'm not giving him any glory for Nu-i this. dau glorie, This has nothing to do with the devil. dar n-are nimic de a face cu diavolul. God is still in control. Dumnezeu este în control. Sometimes the way I interpret it may be wrong, Câteodată interpretarea mea poate să fie greșită. but this is the passage that I read. Dar ăsta este pasajul pe care l-am citit în After momentul the ăla. flesh became warm, După ce s-a încălzit carnea pe copil, what did that do? ce-a făcut? Well, it gave a bit of encouragement to the man of God. I-a dat o încurajare omului lui Dumnezeu, nu? And so as he gets off the bed, S-a ridicat de pe pat in his mind, și he în mintea said lui a this. zis: My ministry, I thought it was finished. slujirea mea am crezut că s-a terminat, I'm ready to give it up. eram gata să renunț, But the trouble is, the flesh of the boy is warm. dar acum n-ați problemă, s-a încălzit copilul. That's a problem for me right E now. o problemă acum pentru mine. Because as long as the flesh of the boy is warm, I cannot give up. Cât timp carnea pe copilul ăsta e caldă, eu nu pot să renunț. Because it had been cold, Pentru că am fost chemat. but now it's warm. Dar acum era rece, So dar acum e there's cald. life beginning to flow. Asta înseamnă că viața a început să circule And the prin el. Bible says he got off the bed Biblia spune că s-a ridicat de pe pat and he walked și a mers back and forward, înainte și înapoi. to and fro. Înainte și înapoi. And the Bible doesn't say how big the room was. Biblia nu spune cât de mare era camera. It might be one of these rooms here. Poate la una din Took him palatele astea half an hour to aici. get to the other Jumătate de side oră of să the trebuie room. să mergi până la toaletă. I don't know what size it was. Nu știu ce cameră avea You atunci. could get 25 beds in these. Poate aici puteai să pui 25 de paturi, And nouă. all of the families in Ireland Și should move toate in. familia lui Aron putea să se mute acolo. But he walks back and El forth. merge înainte și înapoi prin cameră. We don't know how far, Nu știm cât. and we don't know for how long. Și nu știm cât de mult. And God showed me at that particular time, În momentul ăla, viața mea, Dumnezeu mi-a arătat. that's where I was. Uite-te, aici ești. I was walking back Mergeam înainte și înapoi. and I felt God said to me this, Și am simțit că Dumnezeu mă spune: keep walking, continuă, keep walking. continuă să mergi. So long as you can feel heat in the boy, Cât timp simți căldura din corpul copilului, because you see, continuă. he gets on the boy again. Pentru că dacă se duce înapoi la copil, And then we don't know for how long. nu știm pentru cât timp din He nou, prays a second time. se roagă a doua oară. Then the boy gets hot. Apoi copilul se înfierbântă, Sneezes 7 times. strănută de 7 ori And gets up off the și bed. se ridică. Our theme is stir up the Tema noastră fire. este stârnește focul. A fire gives us some warmth. Un foc care dă căldură. But in our ministries,
Dar în slujirile noastre, Sometimes câteodată, God Dumnezeu intentionally intenționat brings us to a ne place aduce la un loc where it appears like He has unde abandoned us. pare că ne-a abandonat. But I want to tell you Vreau that să He has spun, not El nu abandoned ne-a you. abandonat și nu te-a But the abandonat. Bible says, I will not, no, Biblia never, spune, ever niciodată, leave you. niciodată nu o să te las. I'll be with you forever Voi fi cu and tine ever. pentru veșnicie. And then forever. Și după aia încă o There will veșnicie. never come a time when Nu va I'll fi say, I'm niciodată going un to leave timp you. când te voi spune te-am lăsat. So the question is this. Atunci întrebarea se In the pune. place where you are În tonight, locul unde tu ești în seara asta, are you in that room? ești tu în camera aia. Because if you're not in that room, Pentru că dacă nu ești în camera aia, maybe you need to go to that poate ar room. trebui să intri în camera aia. There are times when the man of God and the Sunt woman of timpuri God, când omul lui Dumnezeu, when God is preparing them for something pe spectacular, care Dumnezeu îl pregătește pentru ceva spectaculos, He draws them into a room îi aduce într-o cameră where He will stay silent. unde El va fi fără cuvinte. And it's at that moment În momentul ăla, when we discover este momentul în care noi descoperim the call of God chemarea lui Dumnezeu on our lives. de peste viețile noastre. He walks away from the room. Iese din cameră. He walks away from the room. Iese din cameră. Says to the woman, take your child. Și spune, ia-ți copilul. She walks out with the child rejoicing. Și ea merge și se bucură copilul. And Elisha goes on to make some stew or something. Și Elisei probabil merge și face o ciorbă, nu știu. Let me ask you where you are this evening. Să te întreb, unde ești tu în seara asta? God's calling us to a place of margins. Dumnezeu ne cheamă la un loc de pe margine. If we keep on doing things the way we've always done them, Dacă facem lucrurile așa cum le-am făcut we până should acum, not be surprised if we always get the same n-ar results. trebui să ne surprindă că avem aceleași God rezultate. is calling us as churches should. Dumnezeu ne cheamă ca și biserică cu But your siguranță. ministry, Dar tu God ești în gives you as slujire. an individual. Și asta înseamnă că Dumnezeu te-a chemat individual pe tine. And He spoke to you as an Și individual. ți-a vorbit ca la un om individual. And I want to speak over you this evening. Și vreau să vorbesc peste tine în seara asta. The call of God, as we heard this morning, Chemarea lui Dumnezeu, cum am auzit dimineața, irrevocable. este irevocabilă. He does not take it back. Nu o ia înapoi. He does not look at you tonight and say, right, you're finished. Nu se uită la tine și zice, gata, ești gata. When you're finished, He'll call you home. Când eu zic gata, te cheamă acasă. You still have a ministry tonight. Încă ai o slujire în seara asta. And your ministry may have appeared to be dead. Slujirea ta poate pare moartă. But I want to tell you there's a warmth coming back into your Vreau să spun, ministry. este o căldură care coboară peste tine. And I want to encourage you. Și vreau să te încurajez. Get into that room on top of the house. Intră în acea cameră de sus. And walk back and forth and back and Și forth mergi and back înainte and și forth. înapoi și înainte și înapoi. And I can promise you, Și îți promit, before you leave that room, înainte să pleci din cameră, your ministry will jump off the bed. slujirea ta se va ridica din pat. And you'll start to move Și o să in what începi să God te miști called you to do. în ceea ce So Dumnezeu ți-a many spus că o să te years miști. ago. Acum mulți ani This de is zile. a time of Asta restoration. este un timp de restaurare. It's a time of rebuilding. Este un timp de A time reconstrucție. of stirring up the fire. Un timp al A stârnirii time focului. of encouraging Un one timp de a another. încuraja unul pe altul. Standing together. Să stăm împreună. Not promoting ministries, as Nu să Joseph said. promovăm But slujirile. say to my brother, I can see God Și in să you. spun, frate meu, văd pe Dumnezeu în tine. I want to do everything I can to promote your ministry. Vreau să fac tot ce pot să slujesc, să promovez slujirea ta. I want to see you go way beyond what I go. Vreau să te văd pe tine ținute mult mai mult decât m-am dus And eu. see some warmth come into Și this să văd o căldură venind And peste we'll tine. all go away from this place. Și toți plecăm de aici. Tremendously blessed. Binecuvântați minunat. I've come to the end of my time. Just want to Am venit la finalul drumului, la finalul timpului meu. Shall we pray? Hai să ne rugăm. Just in the quiet. Să ne rugăm în liniște. This is a time to make a resolution.
E un timp pentru a pune lucrurile în ordine, a The face result of this promisiune. message will not be seen now. Pentru că rezultatul mesajului nu o să-l vezi acum. The result of this message will come in your room. Rezultatul mesajului îl vei vedea în camera ta. It'll come in the place you set apart to meet with Him. O să vină în camera unde ai pus deoparte timp pentru Dumnezeu. The devil's not involved. Îți spun, diavolul nu se implică în lucrul Your ăsta. biggest struggle will not be with the devil Lupta ta nu va fi cu dușmanul or with the giants in the land. sau cu Your biggest giganții. struggle will always be with God. Lupta ta va fi cu Dumnezeu direct. Israel, Israel, who struggles with God. care se luptă cu Dumnezeu. Cel ce That's se where your luptă cu biggest struggle will be. acolo va fi cea mai And mare if you luptă. can walk back and forth Și dacă tu poți să mergi înainte și înapoi and lie on your ministry, și să te întinzi peste slujirea ta, time will come timpul va veni when God will bring resurrection când into you. Dumnezeu va aduce And you will înviere flow far more than you did și before. va merge mult mai departe decât I înainte. speak over you tonight. Vorbesc peste tine I în seara asta. speak a stirring up of that Vorbesc o stârnire peste of tine în the seara asta. warmth in your O ministry. căldură peste slujirea ta. Stir it up in O Jesus' name. stârnire în numele Lui Walk Iisus. backwards and forwards. Mergi înainte și See înapoi. the heat come back into Vezi that cum body. căldura vine peste corpul Go tău. back and forward. Înainte și înapoi, înainte și Then înapoi. when the time is right, Și când timpul va veni, stand back te vei ridica. and watch Jesus bring Și vei vedea pe resurrection. Iisus Hallelujah. aducând Then you înviere. walk from that room Și where vei ieși nobody acolo. saw you, Din camera aia unde nimeni n-a văzut ce ai făcut în cameră. and you will see miracles in your Și vei ministry. vedea slujirea ta plină de minuni. The miracle always starts in the marginal place. Minunea începe la margine. What you see in your ministry Ce vezi tu în slujirea ta will always be a result and a reflection of what you see in your quiet va place. fi un timp și un rezultat al timpului tău separat cu Dumnezeu. Amin.